Doamnelor și domnilor, avem o surpriză pentru dumneavoastră. Am lăsat-o așa mai spre final de emisiune pentru că o să vedeți despre ce este vorba. E bine, doamnelor și domnilor, revine la Diminescu Cântec, ne trece pragul din nou, însoțită de cineva special pentru această săptămână a patimilor. Este vorba de Emilia Dorobanțu. Bună dimineața, Emilia! Bine ai revenit la Diminescu Cântec! Bună dimineața și bine v-am găsit! Vai, dar ce bine miroase aici la voi în platou. Da, dar să știi că mie mi-e rușine. De ce? Pentru că eu am gătit de dulce și, înțelegi, dar eu trebuie... Bine că ai venit cu cine ai venit și te rog frumos să introduci în platou pe ceilalți invitați. Astăzi am venit însoțită de Corul Episcopiei Severinului și Strehaiei, Corul Chinonia. Bună dimineața! Vă rog să poftiți! Din păcate nu am putut veni cu toții pentru că corul este format din 25 de membri. Am înțeles. Iar în dimineața aceasta sunt doar 4, dar au făcut eforturi extraordinare pentru a veni la București. Am filmat și în alte părți și ne-am dorit tare mult să venim și la voi în emisiune. Vă rog să mă iertați că astăzi am gătit pulpă de miel la cuptor și pască, dar eu trebuia să arăt telespectatorilor pentru că astăzi este ultima emisiune pe care o facem în direct și am vrut să le exemplific lucrul acesta. De altfel vreau să vă întreb așa și să-mi spuneți scurt înainte de a urmări și de a viziona super videoclipul pe care l-a pregătit Emilia. Dacă eu sunt aici, mă ocup cu chestii din astea și am gustat, părinte, că trebuie să gust, că n-am, bunica mea săraca nu gusta, punea sare, punea ce punea acolo și pe urmă venea tataia să mănânce, Dumnezeu să-l ierte, și îmi spunea că ori e prea piperată, ori e prea sărată, că nu gustea, că ținea post, dar eu mai gust. Păcătuiesc făcând lucrul acesta? Acum, dumneavoastră, știți cu ce gând, dacă ați gustat ca să vă satisfaceți pofta, da, sau dacă nu ați gustat doar ca să probați, acum am zis, depinde cu ce gând. Am înțeles, deci depinde dacă, da, uite, la asta nu. Bunicii mai gustau, dar apoi, știți, scoteau afară și... Numai să vadă gustul, să simtă gustul, da. Gata, am băgat la cap și asta o facem. Ce avem pregătit pentru telespectatorii, Emilia? Este o priceaznă pe care eu am scris-o într-un moment, nu știu, în care pur și simplu vreau să scriu ceva și nu mi-a venit altceva în minte. Inspirație divină. Așa, da. Inspirație divină și am scris acest text și linia melodică mi-a venit în minte și pe foaie, fără a mai șterge sau a rescrie. Gata, e clar, e venit de acolo, de undeva. Și atunci am vrut să fie ceva special. Și ai făcut și tocmai un de aceasta am înregistrat-o și am filmat-o, da, împreună cu Corul Chinonia. Am filmat-o recent la mănăstirea Topolnița, în Severin. Am înțeles. Păi zic să urmărim atunci, ca să vadă telespectatorii despre ce este vorba. Eu mă retrag și vă las aici pe dumneavoastră, în timp ce telespectatorii vor urmări acasă un mix cu platou, vom urmări și videoclipul pe care Emilia l-a realizat și, bineînțeles, și pe invitații noștri de aici din platou. Să ascultăm și să vizionăm. Iartă-mă, Doamne, iartă-mă.
să nu mă lași, Doamne Sfinte, Tu ești ajutorul meu, Doamne Dumnezeul meu. Iartă-mă, Tată Ceresc, iartă-mă. Mulțumim frumos, Emilia, foarte frumos, foarte reprezentativ și inspirația divină, să știi că a venit la momentul potrivit și ți-a spus așa prin unde nevăzute și neștiute de noi muritorii cum să faci această priceaznă. Felicitări! Mulțumesc frumos, mulțumesc bunului Dumnezeu pentru acest gând și mulțumesc și vouă pentru că ne-ați primit și ne primiți de fiecare dată așa de frumos, pe noi, toți invitații aici la voi în platou. Și vreau să spun că împreună cu corul Chinonia deja pregătim și alte colaborări frumoase. Mai bine o să-l las pe domnul Mihai Corcodel să spună câteva cuvinte. Părintele Corcodel, da. Părinte, puteți să vorbiți la microfon. În primul rând să ne spuneți așa, că uite, toți aici am rămas un pic așa. Ce e chinonia? Ce înseamnă acest cuvânt care vine din greacă mai mult ca sigur? Da, vine din greacă și deși chinonia s-a înființat acum 11 ani, ca și cor, se potrivește foarte bine cu priceazna pe care o cântă Emilia, pentru că chinonia înseamnă comuniune și e de fapt denumirea dată unui anumit moment din Sfânta Liturghie, atunci când preoții sunt în comuniune, se împărtășesc împreună în Sfântul Altar, ulterior împărtășesc și credincioșii. La strană, cântăreții bisericești cântă niște cântări bisericești care se bazează mai mult pe exprimarea melodiei, spre o muzică meditativă, decât pe aceea a urmăririi textului, care se numește chinonic. Chinonia înseamnă comuniune și vine din limba greacă, iar priceaznă nu e altceva decât denumirea slavonească a acestui termen, a acestui moment, în partea de nord a României, în special, se cânta în loc de acest chinonic, pentru că a fost influența muzicii occidentale, se cânta în loc de acest chinonic aceste melodii venite din popor, numite pricezne. Vă mulțumim frumos pentru explicații. Vă dorim să aveți un Paște luminat, să aveți un Paște așa cum vă doriți dumneavoastră, alături de credincioșii dumneavoastră și de enoriașii pe care dumneavoastră îi păstoriți. Emiliei la fel, să-ți dea Dumnezeu sarcină ușoară în continuare. Mulțumesc frumos! Nu uita pariul mulțumim. pe care l-am făcut. Da, că am făcut un pariu sau urmează să-l facem, că nu mai țin minte. Cred că urma să-l facem. Cred că urma să-l facem, da. Te spune Jul acum, de față și cu preoții de aici, ca martor, să zic așa, vei aduce pe lume un băiat. El e ecograf. Deci nu te uita la ecografia mine. Un spune ecograf că e costă fetiță. milioane. La mine poți să vii cu un bidon de vin și, uite, Georgiana zice că fată, eu zic că băiat. Să dea Dumnezeu, zi tu să mă înșel, că ți-ar plăcea mai mult. Ce-o fi să fie? Sănătos să fie, așa. Sănătos să fie, da. Păi vedem în iunie. Vin la În emisiune iunie, și la vedem timpul atunci potrivit. cine plătește. Ok, gata. Da. Vă mulțumim frumos, puteți să mergeți la ale dumneavoastră. Noi vă mulțumim frumos. Un Paște fericit vă dorim și noi și, bineînțeles, tuturor telespectatorilor. Așa să fie. Doamnelor și domnilor, încă o dată îi mulțumim Emiliei Dorobanțu și corului Chinonia, care, iată, a venit aici în această săptămână sfântă, săptămâna patimilor, pentru noi, pentru dumneavoastră.